Dar mai avem încă două lucruri de comunicat. Știm, da, e adevărat, știm că unii dintre voi sunteți extrem de triști pentru că Germania e acasă, Portugalia e acasă, Brazilia au plecat și ea, Spania, ce să mai zicem, nu-i așa? Da. Campionatul mondial de fotbal se apropie de final, așa că nevestele sunt bucuroase, în fine să gata, dar mai sunt câteva meciuri importante, nu-i așa? Așa că vreau să vă spun ceva, am o veste bună. Marți la ora 21, semifinală. Pe ecranul din biserică puteți să vedeți semifinala. Miercuri, ora 21, tot pe ecranul ăsta, poți să vezi a doua semifinală, da? Așa, nevestele voastre, dacă zice, nu știu mai uita bărbația că la televizor și asta, că avem treabă, tu îi spui, mă duc la biserică nevastă. Și ai scăpat o grijă, așa, ca să nu mai zic că știu că unii dintre voi ați vrea să auziți următoarea știre acum. Și sâmbătă, finala mică nu ne interesează, faceți-vă treaba acasă, stați cu nevestele, dar duminica viitoare, la ora 17, finala, tot pe ecranul ăsta. Așa că vă așteptăm aici să vedem meciurile astea împreună. Și